Doriți o casă primitoare cu un gust elegant, cu bun gust și eleganță, puteți alege cu încredere piatra decorativă artificială pentru amenajare. Fie că este vorba despre placarea pereților sau de amenajarea pardoselei, piatra decorativă oferă un aer de lux și noblețe. Tot cu ajutorul ei ați putea reda o atmosferă rustică, exotică sau chiar naturală. Care sunt tendințele în domeniu și cum o folosiți pentru un decor de invidiat? Aflați chiar acum la Acasă de Vreme. Indiferent că aveți sufragerie într-un apartament la bloc sau într-o vilă luxoasă, pietrele decorative își vor găsi întotdeauna locul potrivit. Puteți crea un decor de vis într-o încăpere în care să vă simțiți întotdeauna comod și ca acasă. Este vorba de câteva tipuri de piatră: cărămida, piatră sălbatică și teracota. Diferența, da, desigur, este foarte mare. În primul rând, cărămida are o formă a ei, este fața cărămidei obișnuite. Piatra sălbatică îndeplinește chiar fix în fix suprafața pietrei naturale și teracota este netită. Etapa importantă este alegerea modelului potrivit. Piatra decorativă este o investiție pe termen lung, reflectă personalitatea proprietarului și transformă locuința într-un spațiu stilat. Majoritatea designerilor o aleg cumpărătorii care vin și aleg cărămida. De ce anume cărămida? Pentru că este ceva retro, să zicem, este un stil englezesc mai vechi și majoritatea își văd încăperile în așa gen de decorație. La producerea pietrei decorative e nevoie de cunoștințe destule și imaginație fără limite. În ciuda calităților sale rezistente, piatra poate lua forme și culori inedite. Are o grosime de 3 cm, este gros și cel mai interesant e că are forme diferite. Deci să înțelegeți că nu este o petrecică aparte, dar sunt anumite forme care se strâng ca puzzle-ul. Cu piatră artificială, iarăși, dacă este de înaltă calitate și culorile sunt bine pregătite, sunt prelucrate, piatra artificială poate sta și 50 de ani pe perete. Altfel stau lucrurile cu piatra naturală, pe care va fi nevoie să o schimbați odată la 10-15 ani. Pentru un plus de culoare și aspect, specialiștii recomandă să combinați plăci de piatră decorativă artificială de mărimi și forme diferite. Optați pentru culori deschise, ori cele din tendințele anului. Acestea vor crea în încăpere senzația de mai mult spațiu și luminozitate.